cumpăr. Lucrurile stau în felul următor. Nu. A fost pe două locuri, au deja o istorie urmată. După cum știți foarte bine, lotul 1 a fost inițial câștigat de către Romstrade, nu? Romstrade, da. N-a mai fost să mai fie Rom, în 2011. N-au l-au executat, a fost relicitat și actuali, cele două companii care lucrează, după cum ați auzit, termină luna decembrie. Problema este că 22 de kilometri nu se termină într-un loc ca să poți să și ieși de pe cei 22 de kilometri. Lotul 2 este, a fost tot în 2011 dat nu lui Romstrade Iordache, ci unei firme austriece care a dat faliment și de care de asemenea a trebuit să reziliem și pe 25 august probabil avem câștigătorul. Da. Câștigătorul lotului 2. Dacă reușim pe 25 august să avem un câștigător și dacă nu durează prea mult contestațiile, anul acesta pot fi făcut și cei de aici mai sunt încă 4 km într-o stare avansată de execuție, încă 4 mai puțin, în așa fel încât în decembrie când termină dânsii 30 de kilometri de la graniță până la Pecica să poată fi folosiți. Dacă după 25 august o luăm de la capăt cu contestațiile, înseamnă că de-abia la anul o să reușim să, practic, să înceapă lucrările, nu pot să înceapă înainte de martie-aprilie, nu? Cam așa. Deci asta înseamnă că mai pierdem încă o jumătate de ani. Eu ceea ce vreau să vă spun, vreau să fiu sigur și am văzut că cei care lucrează la lotul 1 își fac treaba foarte bine și evident când termină îi și plătim, că e vorba de fonduri europene. Să constat încă o dată că iată prostia, ca să spun foarte direct, din 2011 o plătim și în 2014. S-au câștigat cele două loturi de două companii care au avut problemele pe care le știți foarte bine. Și că nu pot decât să sper că noi ne facem toată treaba. Pe 25 august avem câștigătorul la lotul 2 și ar fi timp în două luni de zile, 60 de zile să termine cei 8 km, să avem practic 30 de km funcționali. Cu speranța că nu o să fie prea multe sau nu o să doreze prea mult contestațiile. Ceea ce mai vreau să vă spun este că am schimbat un pic, nu suficient, la legea privind achizițiile publice, în sensul în care am introdus amenzi un pic mai mari pentru cei care contestă doar ca să conteste. Înțeleg că din calculul pe care l-a făcut CNADNR-ul, dacă cineva ne contestă la lotul 2 și pierde, sigur dacă câștigă nu se pune problema, dar dacă pierde vreo 100 de mii de euro, m-aș bucura să nu ne conteste, ca să vă spun sincer, decât să ne conteste și să le luăm 100 de mii de euro, mai aș prefera să se lucreze și în decembrie să cei care vin în țară pe la Nădlac să poată să meargă pe autostradă până la Pecica. Dar trebuie să lucrăm mai departe împreună cu Comisia Europeană să schimbăm la legea achizițiilor publice în așa fel încât această situație care există peste tot, nu doar aici, și anume firme neserioase care câștigă licitația sau firme care intră în insolvență și alergăm după aceea după ele, să nu se mai întâmple la fel în viitor sau să încercăm să le punem pe o listă neagră, să evităm asemenea situații. Suntem aproape de Arad și evident că domnul director al CNADNR-ului îmi spunea cum unul din podurile de la Arad, din fericire, se termină, celălalt a fost câștigat tot de o firmă care e în insolvență, nu? Exact, firma Confort. Și care trebuie reziliat, relicitat și deci problema nu e că avem bani alocați pentru aceste două loturi, de exemplu, sunt bani europeni pe care îi avem la dispoziție de foarte mulți ani, dar atunci când lucrurile s-au făcut fără cap, durează foarte mult să le îndreptăm. Speranța mea este că după 25 august, într-un termen foarte scurt, scăpăm de contestații, pot să apuce de treabă cei care vor câștiga și atunci în decembrie de Crăciun, de la Nădlac la Pecica, să se margă pe autostradă. Am vrut să văd cu ochii mei, am discutat cu oamenii. Alte soluții tehnice sunt un pic mai dificile, să facem un drum care să... E o chestie neserioasă. Da. Probabil că știți, apropo de prostie, asta e autostrada Arad-Timișoara. A doua oară se reface, se repară, da. În nici 2 ani de zile. Da, nici nu știu cine a lucrat acolo. Da, tocmai asta spun, dacă putem să îmbunătățim legea achizițiilor publice, să fim siguri că lucrează. Eu, de exemplu, cu cei care lucrează aici la lotul 1, știu foarte bine ce au făcut la autostrada București-Constanța, care e foarte bună. Dacă nu reușim să facem o selecție, ci doar cine dă prețul cel mai mic, de obicei cine dă prețul cel mai mic lucrează și cel mai prost. Și expiră garanția în câteva luni și după aceea ce facem? Plătim tot noi?
Dacă așa s-a semnat contractul atunci când s-a semnat, mă certați degeaba pe mine, să știți. Păi eu doar vă spun că din toate acele prostii pe care, din păcate, le plătim acum, cele din 2010, în special 2011, am învățat cât am putut de mult. Ce vreți să modificați la legea achizițiilor? Tot ați repetat acest lucru. Dincolo de ceea ce am modificat deja, și anume creșterea garanțiilor pe care cei care contestă le depun și pe care trebuie să le piardă. V-am dat un exemplu concret. Deci acum la lotul acesta a doi, dacă cineva contestă doar ca să se afle în treabă și ca să tragă de timp, pierde 100.000 de euro. Nu mă încălzește foarte mult, ca să fiu foarte sincer, aș prefera să nu pierde 100.000 de euro și să ne lase să lucrăm. Mai departe însă trebuie să găsim soluții prin care, repet, să nu fie singura condiție cine dă prețul cel mai mic, pentru că așa s-au acordat contracte pentru tot felul de firme care după aceea nu au lucrat. Eu știu numai în România câteva din șantierele importante unde noi stăm cu banii să îi dăm constructorilor și nu lucrează. Adică Comarnic Brașov începe anul acesta? Sper că da. Sper că da. Aveți semnale sau e doar speranța dumneavoastră? Nu, toate speranțele mele se bazează pe semnale concrete. Suntem într-o fază foarte avansată a negocierilor și dacă nu ne încurcă nimeni foarte tare din motive politice, da, începem anul acesta. Altceva? Dacă nu mai premierul de la președintele Traian Băsescu. Azi, după cum vă pot confirma colegii dumneavoastră din presa de la București, am fost la Belgrad, am fost în Valea Timocului și de la Timișoara am venit aici. Nu știu dacă am primit sau nu vreo scrisoare. Mâine dimineața la birou să verific și vă răspund. Domnule premier, un avion cu 295 de persoane a fost doborât, se spune, de o rachetă. Vorbim de peste 13 naționalități. Aveți informat de Ministrul Transporturilor a vorbit chiar când era cu mine în mașină. O să încercăm să aflăm dacă, Doamne ferește, și vreo cetățean român. În acest moment n-avem niciun fel de informații și vreau să mergem pe procedurile stabilite, nu să mă apuc să comunic eu așa ceva. Nu pot decât să spun că vă dați seama, încă o tragedie, dar nimic altceva nu pot să comentez eu. Există vreun raport al Corpului de Control al Guvernului privind Comisia de Acreditare a Spitalelor, mai exact sumele care au fost cheltuite de această comisie? CONAS-ul, nu? Comisia Națională. Nu, din câte știu eu, este acum un control în desfășurare, nu mi-a fost înaintat niciun control. Imediat ce acesta va fi înaintat, voim sesiza, dacă e cazul, instituțiile statului și evident îl vom pune la dispoziția mass media. De ce l-ați numit pe domnul Petrache din nou în fruntea comisiei? Pe cine? Pe domnul Valentin Florentin Petrache. Sincer, fac foarte multe numiri în fiecare zi. O să vă răspund imediat ce ajung la birou, care sunt considerentele. Cred că nu-l cunosc personal. Documente semnate în martie 2014. Că întrebarea era, am crezut că am numit pe cineva zilele trecute. Nu. O să vă spun exact. Eu fac sute și mii de numiri. Și imediat ce ajung la birou, sunt gata să vă dau... Raportul Corpului de Control nu a ajuns la noastră, finalizat în 2013. Eu nu am așa ceva. O să verific și vă spun. O să-l contactați pe președintele Traian Băsescu în legătură cu numirea comisarului... Vreau să vă lămuresc foarte clar cum merg lucrurile. După cum știți, aseară, în cadrul Consiliului European, nu s-a ajuns la o concluzie privind numirea președintelui Consiliului European și al înaltului reprezentant pentru politică externă. Deocamdată singura persoană numită și confirmată de Parlamentul European este președintele Comisiei, domnul Juncker, cu care voi și vorbi chiar mâine. O să vorbesc cu domnia sa. Opțiunea Guvernului României este de a păstra portofoliul agriculturii și de a-l nominaliza pe domnul Cioloș, dar nu pot să fac o nominalizare până nu discut cu președintele Comisiei. Adică ca și când aș nominaliza pentru ceva ce nu avem. O repet, în momentul în care am confirmarea din partea domnului președinte Juncker că România poate să obțină acest portofoliu din nou, voi face imediat. E o procedură un pic mai complicată, trebuie să transmit și Parlamentului, să fie audiat de către Parlament. Dar când estimați că veți discuta cu președintele Comisiei Europene? Nu estimez, vă anunț că mâine vă vorbesc. Am programată discuția cu domnia sa. Da? Vor fi folosiți banii din supraacciză pentru a acoperi eventualul deficit cauzat de scăderea CASE-ului? Nu. Aici eu am vorbit de un singur lucru.
de faptul că la momentul construcției bugetului pe 2015 vom avea toate veniturile suplimentare și de asemenea avem o gândire a modului în care în 2015-2016 vrem să creștem veniturile la buget și de asemenea să reducem anumite cheltuieli. Din acest punct de vedere, reducerea contribuțiilor de asigurări sociale este sustenabilă și trebuie ca Parlamentul să fie de acord după aceea construcția bugetului, așa cum o vom prezenta la sfârșitul anului. Vă mulțumesc mult de tot! Și dacă mâine pentați discuția cu președintele Comisiei Europene, când estimați că veți trimite scrisoarea oficială către... Imediat ce am o confirmare de la președintele Comisiei Europene că acest portofoliu va reveni României. Și pe poate și mâine pleca scrisoarea? Din câte am discutat cu toți primii miniștri europeni, din păcate e greu să avem discuțiile foarte avansate într-o zi, două, mai ales că nu s-a ajuns la o concluzie legată de președintele Consiliului European și de înaltul reprezentant. Eu îi voi comunica mâine președintelui Juncker și opțiunea României pentru portofoliu. Nu știu dacă domnia sa poate să-mi și răspundă mâine, nu știu acest lucru. Îi voi comunica de asemenea sprijinul Guvernului României pentru un altul reprezentant, vicepreședinte al Comisiei din partea Italiei. Noi susținem acest lucru. Și de asemenea voi discuta despre președintele Consiliului European. Și o întrebare foarte scurtă pentru domnul Neaga, sunt pe o licitație lansată de CNADNR pentru parapeți, pentru drumurile naționale, lansată în aprilie. Câți kilometri de parapeți în momentul de față estimați că sunt necesari și unde ar urma să fie montați? Nu pot să vă spun exact acum câți kilometri de parapeți, dar oricum pe toate. Întoarcem la birou și vedem toate datele. Vă mulțumim mult de tot! Pardon.